Salut, sunt Cristi și astăzi o să discutăm despre aventurile pe care le-am avut cu EGR-ul, de ce mi-era aprinsă spirala în bord, cum am cumpărat unul nou, cum am ajuns să-l curăț, ce modificări am făcut și toate astea o să le aflați în clipul de astăzi. Nu uitați să vă abonați și să-i dăm drumul. S-ar putea să nu știți, însă canalul meu s-a viralizat datorită faptului că acum 2 ani am scos un videoclip care sună în felul următor: ce reprezintă spirala aprinsă în bord și probleme EGR ale Passatului. Respectiv, la vremea aceea am avut spirala aprinsă în bord, pentru prima oară mi s-a aprins și cauzele la diagnoză erau cele ale EGR-ului. Partea amuzantă este că după ce am schimbat EGR-ul, din nou s-a aprins spirala în bord, însă cam după aproximativ 300 de kilometri. Oricum o să explic pe parcurs cum și ce s-a întâmplat. În poze se poate observa cum a curs ulei pe lângă, în jos de clapeta de accelerație, în jurul EGR-ului. Apoi am scăpat cheia cu care urma să desfac clapeta de accelerație și furtunul de sub clapeta de accelerație jos pe scutul motor și am avut un braț telescopic, magnetic, cu care am ridicat-o. Cea mai tare sculă pe care poți să o ai când lucrezi la mașină. Asta e pentru hăbăucii care își pierd cheile înăuntru. Apoi am desfăcut prima parte a furtunului de sub clapeta de accelerație. Deci mâinile de mecanic, așa, și cât jeg este pe la clapeta de accelerație. Ăsta e furtunul care iese din clapeta de accelerație la Passat. Și să vedeți cam cât e de plin de mizerie de depuneri. Am scos și cu totul furtunul și am pus o cârpă pe prelungirea furtunului, iar apoi am scos clapeta de accelerație și în pozele și în clipurile următoare arăt cât de multă mizerie și depuneri erau pe clapeta de accelerație. Că ăsta ar trebui să fie curat ca lacrima. Păi e uscat cât de cât, uite acolo jos. Da. Da. Vezi? Nu-i prea bine ce. Ui. Clar. Aoleo! Deci așa depuneri avem pe clapetă. Deci sunt și împietrite. Asta e clapeta de la Passat, am scos-o. Acolo sunt șuruburile. De acolo am scos cordonul care e aici. Urmează curățat. Acolo am pus o cârpă care face legătura dintre cordonul ăsta cu cordonul celălalt. Și cam așa arată. Există foarte multe depuneri. Urmează curățată clapeta de accelerație cu un spray de frâne de la Lidl și cam atât. Care? Stai așa să vedem. Astea sunt identice, da? Astea două sunt din De față. aici și de aici. Bun. Da, din față și din dreapta. Adică Și la micuții de la Jojo. ăsta lung din spate, Da. îl știi? Și ăsta e de la Jojo. Vine din față în spate. Asta Așa. e simplu. Atât, simplu. Bun. Și Stai să vedem. mufa, furtunul și asta. Da, stai să vedem un pic ce e pe aici. Ia vezi, încearcă să... Aoleo, Doamne ferește! Vezi? Aia da. Am folosit un spray de frâne, în primul rând de la Lidl, pentru că de acela mi-a mai rămas, iar mai apoi am luat 2 spray-uri de frâne de la TRV. După aceea am scos șuruburile care erau înfiletate în EGR, am scos șuruburile și apoi EGR-ul și a urmat apoi și curățarea EGR-ului. Așa arată EGR-ul demontat. Mai trebuie să scoatem mufa asta, să mai curățăm pe aici și să curățăm efectiv EGR-ul. Și pe acolo vom mai curăța. Sub EGR vine clapeta de accelerație. Deci, așa arată EGR-ul desfundat. Au mai rămas câteva depuneri pe care nu pot să le scot. Așa arată curățat. Am folosit spray de frâne de la TRV. Și așa arată clapeta de accelerație curățată. Furtunul care conectează clapeta de accelerație de admisie și
Am curățat cu o periuță de dinți și cam atât, urmează montarea. Așa arată și EGR-ul, urmează să-l curăț și revin cu update-ul. Folosesc acum un spray de frâne de la TRV. Ăsta e de la Lidl cel negru și ăsta alte două roșii sunt de la TRV. După aproximativ 100 de kilometri, din nou mi s-a aprins spirala în bord de la EGR. M-am hotărât să iau o decizie matură, respectiv să schimb EGR-ul, însă eram descurajat pentru că prețul inițial cerut de un anumit service era destul de mare, însă EGR-ul nou cu tot cu manoperă a costat 700 de lei. Așa arată EGR-ul nou, așa arăta cum a fost scos cel vechi și curățat de mine, cel nou, cum a fost montat EGR-ul nou, cum arăta după 100 de kilometri cel vechi și depunerile din interior, cel nou și cam atât. După aproximativ 300 de kilometri după ce mi-a fost montat EGR-ul de către un mecanic, din nou mi-a apărut spirala în bord și am avut neplăcuta surpriză când am desfăcut capota să văd că un șurub al EGR-ului era desfăcut. Aici nu trebuia să ai... Nu, da, ia uite că uitați. Ce s-a întâmplat? Am ajuns la concluzia că nu o să mai umblu cu mașina și n-am mai umblat cu mașina aproximativ 3 sau 4 săptămâni. Efectiv mi-a crescut mucegai în mașină. Spirala tot aprinsă a rămas în bord, însă se aprinde în anumite intervale. Opresc mașina și din nou o pornesc și la diagnoză îmi apare următorul mesaj: senzor de poziție al axului cu came sau un ventilator. Evident că o să vă țin la curent cu tot ce o să se mai întâmple cu Passatul, însă efectiv EGR-ul m-a terminat din lume timp de cam un an de zile. Mulțumesc că v-ați uitat la Cub Garaj și nu uitați să vă abonați și să distribuiți clipul și la alții.